E o căldură afară grozavă, dar ne străduim să dăm informații cât mai la timp și în condiții utile pentru dumneavoastră. Voi vorbi despre soiul de prun centenar. Este un soi care se coace mai devreme față de alte soiuri, este mai timpuriu, nu este extra timpuriu, este un soi care e foarte bun pentru consum proaspăt. Până să ajungem la caracteristicile fructului, haideți să vorbim despre pom în ansamblul lui. Pomul este de talie variabilă în funcție de condiții. Ce vedeți dumneavoastră aici, pomul ăsta are condiții bune, adică are o coloană destul de înaltă, da? Undeva la 3 metri, să spunem așa, un diametru undeva la 5 metri, poate și mai bine, da? Dar îi se oferă condiții optime pentru creștere, dezvoltare și fructificare. Vedeți? În primul rând vorbim de apă. Ia uitați aici, noi avem sistemul de irigare pus pe linia pomilor aici. Ăsta e sistemul de irigare, vedeți? Acest spray. Ăsta este vechi, nu se mai folosește, am pus altul nou care udă pe o lățime de 4-5 metri în mod eficient. Era până la 6 metri udă, 3 metri stânga, 3 dreapta, dar 3-4 metri în mod eficient, clar, bine. Deci așa arată pomul centenar în condiții optime. Și haideți să vedem cum arată același soi în alte condiții, adică fără apă, doar cu apa de ploaie. Și așa arată același soi, un prun centenar, în condiții mai grele, adică fără apă de irigat, cu apa de la ploaie. A rămas mai mic, fructele sunt mai mici ca și dimensiune, vedeți? Așa arată fructele, rămân mici ca și dimensiune. Bineînțeles că este afectată și caracteristica fructului respectiv, gust, savoare, suculență, gradul de dulceață și așa mai departe, toate sunt afectate. Mai mult de atât, datorită secetei, că la noi aici în nordul Dobrogei, la Tulcea, ploile sunt mai rare, foarte rare. De exemplu, vin o dată sau de 2 ori pe vară câte o ploaie. Fructele, vedeți, deja au început să pice. Ia uitați-vă aici. N-au picat de bine, au picat de secetă, vedeți? Și urmează să pice în continuare. Deci acum fructele astea, dacă ar fi să merg cu ele la piață, nu fac 2 bani cu ele. Rămâne pentru procesare, pentru fermentație. Dar și acolo avem probleme dacă ajunge și nu sunt fructele de calitate. Când le adunăm și le băgăm pentru putrezit în vasul respectiv, nu mai e același parfum ca la o fructă maturată în mod natural, la o fructă coaptă, sănătoasă, plină de sebă, cu tot ce trebuie. Deci avem probleme și acolo. Ne întoarcem la cel sănătos, la cel care arată mult mai bine și are condiții optime, să vedem care e diferența între fructele acestea și fructele de acolo. Haideți înapoi. Mergem pe drum, dar ne oprim aici la mărul ăsta, este un golden șpur, vedeți? A fost o rărire făcută la tip, asta așa, fiindcă mergem pe lângă mer, pe lângă acest pom, îl băgăm și pe el în seamă. S-a făcut o rărire corespunzătoare, 2 mere sunt uniforme, o distribuție corectă pe pom, vor fi de foarte bună calitate. Aici este Stanley, soiul Stanley, vedeți? Cum are și el fructele. Nu are fructe foarte multe, le-a rărit și eu cât am reușit din viteză așa, dar sunt mult mai întârziate, vedeți, ele se coc normal în septembrie, deci nu în august, când e luna asta. Și iată ne-am întors la prunul inițial și vorbeam despre talia lor. Acum vorbim despre calitatea fructelor. Mă voi referi la caracteristicile fructului, adică ce gustare, ce culoare, câtă dulceață are, la ce sunt bune. La ce sunt bune, mă refer așa, toate prunurile sunt bune, dar au anumite destinații, să spunem așa. Deci când vrei să plantezi un prun, da? Nu-l plantezi să fie prun. Pun un soi care îmi place mie. De ce îți place? Pentru că folosesc pentru cutare și cutare. De exemplu, centenarul, da? Nu e neapărat să plantăm un pom, stăm la bloc, dar vrem să cumpărăm niște fructe cu anumită destinație. De exemplu, prunul ăsta centenar. Dacă cunosc caracteristicile prunului respectiv, mă duc și cumpăr din piață centenar. Dacă vreau să fac altceva din fructele respective, nu mai cumpăr centenar, cumpăr altceva. Cumpăr tuleu gras, cumpăr anașpet, să spunem Stanley, cumpăr top taste, cum top hit, cumpăr alte în funcție de caracteristicile soiului și ce îmi trebuie mie. Iată care e caracteristica de bază la acest soi. Dar până acolo, haideți să vă arăt diferența între fructele la un pom
e neirigat, care e lăsat la mâna Domnului cu apă de ploaie, și un pom care este irigat și am mai dat și puțin îngrășământ pentru că avem condiții de apă. Și luăm 2 prune de aici, da? Uitați, astea sunt prunele de la cel irigat și astea sunt neirigat. Și asta mai mică tot la cel irigat, dar sunt nerărite fructele, de aia apare și una mică. De ele așa apar, vedeți, ca și dimensiune practică este încă o dată. Acum, dacă ne uităm și desfacem fructul, da, să vedem cum arată în interior. Ăsta e neirigat. Arată așa. Și ăsta e irigat, arată așa. Asta e diferența. Deci, acum când vrem să consumăm proaspăt un fruct, ăsta are un gust, ăsta are alt gust. Ăsta este mult mai aromat, are mult suc, este crocant, ăsta e mai ofilit, mai elastic, fără dulceață și fără aromă de pruna respectivă. Deci asta înseamnă să fie un fruct de calitate. Dacă ne lăsăm pe baza ploilor, e posibil sau foarte posibil să ajungem și noi în situația sistemului energetic românesc. Acest soi este foarte bun pentru consum proaspăt. Cred că e cel mai savuros soi. Mai ales dacă e pus și la rece, este indiscutabil pe primul loc. După aceea, îl putem folosi foarte bine la preparate, adică la conservare, în special pentru compot. De ce? Pentru că el, după sterilizare, rămâne intact. Iar atunci când desfacem borcanul să le consumăm, fructul este încă tare. Este încă tare, nu s-a desfăcut, nu s-a destrămat, să spunem așa, nu s-a muiat. Deci el este încă tare și ne creează condiții bune pentru consum. Deci acest soi eu îl recomand pentru consum proaspăt, în special, și pentru compot, pentru magiun, pentru țuică. Deci pentru alte preparate avem alte soiuri. Soiul ăsta este pentru proaspăt și pentru sterilizat sub formă de compot. Și pot să vă mai spun despre soiul respectiv. Ca și pretenții, nu are pretenții foarte mari, are creșteri mai puternice dacă avem aici sistemul de irigare, deci avem nevoie de control asupra lăstarelor pe interior a lacomilor, descurtarea în verde, la fel ca să ținem sub control și trebuie neapărat rărit. Este clar că rărirea este operațiunea cea mai importantă dacă vrem să facem fructe de calitate. Eu aici nu am pretenția să spun că am făcut o rărire. Am făcut o trecere cu mâna ruptă în zbor așa, dar n-am făcut o rărire corespunzătoare. Aici nu trebuia să iei fructul ăsta. Aici, uitați câte fructe sunt. Ia uitați câte fructe sunt pe această ramură de sus și până jos. Vedeți? Foarte multe. Trebuia jumătate să fie, iar dimensiunea lor vinea și recupera cantitatea. Să știți că un pom nerărit face o anumită cantitate. Să spunem 100 de kilograme de prune. Da? Dacă rărim corespunzător, tot 100 de kilograme de prune face. Diferența care este? Diferența este de calitate. Și pe piață, dacă mergem, avem succes la vânzare și preț. Nu mai spun dacă te duci cu ele nerărite, n-ai nici preț și nici vânzare. Dacă le faci pentru tine în gospodărie, ai calitate, faci lucruri bune, deci și le consumi proaspăt, și compot, ca lumea nu trebuie să pui zahăr mai mult decât apă, ca să faci un compot și la urmă să îți crească glicemia nejustificat. Asta e diferența între un pom la care s-a făcut rărirea și la care nu s-a făcut rărirea. Eu țin foarte mult la lucrul ăsta, de am și insistat în acest tutorial. În ce privește bolile și dăunătorii, pot să vă spun că este un soi destul de rezistent la boli și la dăunători. Adică nu că ar fi rezistent el că se luptă cu păianjenul sau cu tripsul sau cu viespea prunului sau cu vermele prunului sau cu ceilalți păduchi țestoși și așa mai departe. Nu, dar având o imunitate mai bună, mai ales prin faptul că noi asigurăm apă și îngrășământ, plus cu foliare formate din aminoacizi, ca să creăm condiții bune la frunze, pentru a asigura cele necesare fructelor, adică substanța
elaborată de frunze cu ajutorul soarelui, să asigure dulceața, aroma și așa mai departe, el devine oarecum mai imun. Dacă îl înțeapă ceva pe frunze, el luptă un pic, are destulă putere, mai venim și noi, îl protejăm și treaba este bună. Deci nu este atât de sensibil ca alte soiuri. O să vedem în alte tutoriale și soiuri sensibile la boli și la dăunători. De ce vreau să fac aceste tutoriale? Una, dacă vrei să înființezi o livadă sau pentru consum propriu, sau pentru vânzare, sau pur și simplu mergi la piață și vrei să cumperi prune, nu mergem la piață și luăm prune. Nu, mergem și luăm anumite soiuri care ne plac nouă și care ne trebuiesc nouă în funcție de ce vrem să facem cu fructele respective. Asta este foarte, foarte important. Am văzut lumea la noi la stand acolo în Piața Nouă, în Tulcea, vine lumea, se uită, nu întreabă ce soi este, ia prune. Nu e corect. Trebuie să știm soiul ca să știm ce fructe avem, la ce sunt bune și atunci să ne folosim pe deplin cu acele fructe cumpărate. Ăsta a fost tutorialul. Vă rog să distribuiți acest tutorial că este util pentru mai multă lume. La revedere și succes pe toată linia!